Salutare! Eu sunt Gabi, iar astăzi vă voi arăta cum am transferat cei 7 pui de anul acesta în cel de-al doilea țarc. A venit momentul să mutăm puii de anul acesta, pentru că au crescut și au nevoie de mai mult spațiu. Deoarece cântăresc aproximativ 15 kg, singurul mod prin care putem face transferul în siguranță este să îi tranquilizăm și să îi cărăm în noua casă. Grădinița în care au stat până acum este singurul țarc de la orfelinat care nu este conectat cu celelalte, fiind mai aproape de cabana în care locuim, ca să putem supraveghea și hrăni mai ușor micuții în primele luni de reabilitare. I-am momit cu mâncare în căsuța Brlog, am închis tot grupul și rând pe rând puii adormiți sunt duși în pădurea mai mare, unde vor avea noi locuri de joacă și surse de hrană. Micuții au moștenit această pădure de la urșii de anul trecut, care se află în țarcul de lângă, pe care i-am mutat acum 2 săptămâni. Aceștia au pășit de bunăvoie în țarcul vecin, prin poarta care le leagă. Urșii au primit o doză mică de tranquilizant, ale cărui efecte încep să dispară după câteva minute, așa că trebuie să mă mișc rapid. Căratul ursuleților pe munte e mai greu decât m-am așteptat și trebuie să mai iau câte o pauză. Cu această ocazie am putut analiza îndeaproape starea de sănătate a micuților și am recoltat mostre de păr de la fiecare pentru un studiu genetic. Pe lângă faptul că ajutăm ursuleții orfani sau abandonați să se întoarcă în sălbăticie, proiectul orfelinatului oferă o ocazie incredibilă de a studia specia. Când vom avea resursele necesare, vom construi un culoar din garduri electrice, de la grădiniță până la celelalte țarcuri, sau vom construi un nou țarc cu o altă căsuță Brlog, ca să nu mai fie nevoie să tranquilizăm puii la primul lor transfer. Dar până atunci ne descurcăm cum putem. Când pășesc în noul țarc, trebuie să am grijă să nu electrocutez puiul sau pe mine. Șocul celor 6000 de volți este o experiență pe care nu o uiți, credeți-mă pe cuvânt. Am plasat toți puii în același loc, pe un platou, așa că atunci când se vor trezi, își vor aștepta și frații să facă la fel. Misiune îndeplinită. Puii sunt în noua casă, așa că am luat rapid plicurile cu păr de ursuleț și m-am îndreptat către cabană după echipamentul de filmat. Leo a supravegheat micuții până m-am întors, iar partea cu trezitul o veți vedea în episodul următor. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram wwf.românia, iar dacă doriți să ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem săptămâna viitoare!